Într-o țară frumoasă și îndepărtată, în care tăcerea răsună precum cea mai minunată muzică, iar aerul este mai dulce decât mierea, se întinde un lac magic. Pe suprafața azurie a apei, pe tulpini subțiri, dar puternice, în fiecare dimineață se deschid lotuși minunați, salutându-se unii pe alții și lumea din jur. Fiecare din ei este superb și unic în felul său, albi, roz, roșii, galbeni și chiar albaștri, iar lacul magic le reflectă cu plăcere imaginile în apa cristalină. Într-o zi pe lac s-au întâmplat următoarele. Un lotus imaculat, extraordinar de frumos, începu o discuție cu micuțele sale semințe, care s-au maturizat în buzunărașul din mijlocul florii. Copilașii mei dragi, v-ați făcut mari deja și a venit timpul să porniți la drum. Vă așteaptă o călătorie plină de pericole și încercări, dar la sfârșit fiecare va putea să devină la fel de frumos ca toți locuitorii lumii noastre, dar nu toți vor reuși să parcurgă întreaga cale și să se întoarcă. Ascultați-mă cu atenție. În interiorul fiecăruia dintre voi sunt ascunse 3 comori neprețuite. Dacă într-un moment de pericol vă veți aminti de ele, veți putea trece cu bine orice încercare. Cele 3 comori sunt adevăr, bunătate, toleranță. Nu există nicio situație din care acestea nu v-ar putea ajuta să ieșiți. Ascultați-mă și mai atent acum. Și lotusul a continuat în șoaptă ultimele sale instrucțiuni pentru micuții copilași, adăugând la sfârșit: cred în fiecare dintre voi și vă voi aștepta acasă, pe lacul magic. Seara târziu, buzunărașul din centrul florii s-a plecat deasupra apei și toate semințele au căzut în valurile lacului magic. Una dintre semințe se grăbea mai tare decât celelalte și se întreba într-una: nu înțeleg, de ce marele lotus ne-a tot spus că drumul va fi dificil și plin de pericole? Văd că apa este foarte curată și transparentă, chiar și soarele poate fi văzut prin ea. Biata semincioară era prea lipsită de experiență ca să știe că a cădea este mult mai ușor decât a urca. Cu cât micuța se scufunda mai mult, cu atât apa devenea mai murdară, până când totul din jur a devenit doar mâl și noroi. Vai, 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 a strigat firicelul de sămânță, nu mai văd nimic, dar continua să cadă tot mai adânc în noroiul de sub apă, până când a ajuns complet la fund. Micuța semincioară a închis ochii de frică. Au trecut câteva clipe bune până când sămânța a îndrăznit să deschidă un ochi și apoi pe celălalt, dar nu a putut să vadă nimic în jur din cauza întunecimii totale. Ei bine, și unde să merg acum? Unde este casa mea? Cum să mă întorc acolo sus? Deodată auzi un sunet straniu. Ceva lung și întunecat se apropia rapid de ea. În curând a reușit să deslușească o creatură imensă care semăna cu un crocodil hidos acoperit cu spini. Numele ființei era scris pe spate, dar nu putea fi citit în întunericul absolut. Semincioară mică, rosti înfricoșător monstrul, te așteptam. În sfârșit ai ajuns aici, jos, unde avem o altfel de lume. Dar nu te teme. Uite, sunt gata să-ți ofer un sfat prețios. În viață poți să întâlnești tot felul de situații. S-ar putea ca cineva din greșeală să te bruscheze, pentru că aici este foarte întuneric, sau, fiind prost dispus, să-ți spună câteva cuvinte jignitoare. Locuitorii lumii noastre sunt cam tot timpul supărați. Te sfătuiesc în niciun caz să nu lași asta fără pedeapsă. Răspunde-i înapoi, dublu, triplu, lovește-l așa tare ca să știe cum stau lucrurile. Creatura misterioasă își continua discursul scârțit. Semincioara speriată se gândi: poate că așa și trebuie, altfel cum să supraviețuiesc în acest loc oribil? Dar deodată își aminti cuvintele lotusului mare, pe care noi nu am reușit să le auzim, și chibzui: dacă voi urma sfatul monstrului, voi rămâne pentru totdeauna în acest loc murdar și voi arăta la fel de groaznic. Iar monstrul continua să se apropie încet. Dacă firicelul de sămânță ar fi acceptat măcar unul din sfaturile lui, crocodilul ar fi avut tot dreptul să muște o bucățică din ea.
Pentru că în lumea de aici de jos nimeni nu oferea ceva pe gratis, nici măcar o povață. Și astfel sămânța nu s-ar fi putut întoarce acasă și să devină o floare frumoasă deasupra lacului. Din orice situație există o ieșire. Orice situație are o soluție, repeta în gând sămânța. Și deodată își aminti cele 3 comori. Era cel mai important secret al Marelui Lotus. Să știi mereu că porți în interior 3 comori strălucitoare și puternice. Adevăr, bunătate, toleranță. Și cu siguranță ce este mai bun și mai necesar îți va veni în ajutor. Imediat ce sămânța refuză să accepte povețile răutăcioase ale monstrului hidos, s-a întâmplat un miracol. O strălucire fermecătoare o învălui cu blândețe și steaua bunătatea, cu raze orbitoare, lumină totul în jur. Semincioara a avut doar timp să citească ce era scris pe spatele vietății. Răutatea. O forță puternică, asemenea unui scrânciop uriaș, o aruncă pe micuță în sus. Când lumina s-a stins treptat, începu să se întrezărească o lume complet diferită. Lumea întunericului absolut a rămas cu mult în urmă și o nouă lume obscură își făcea apariția în fața micii noastre călătoare acum. Aici era un pic mai luminos și mai ușor de respirat. Semincioara privi cu atenție în jur și observă. Mi-au apărut deja 2 petale, ura, mă transform într-o floare adevărată. Însă era prea devreme să se bucure. Din întuneric se apropia o broască urâtă. Pășea cu atenție peste mălul lipicios și mormăia. Te salut în lumea noastră. Regulile pe care le avem aici sunt foarte simple. Fiecare are grijă doar de sine. În niciun caz nu trebuie să ajuți pe cineva. Trebuie să-ți pese doar de propriile interese, indiferent de orice. Iar pentru asta poți chiar să spui și minciuni. Dacă ai făcut ceva rău, dă vina pe ceilalți. Dacă împarți dulciuri, fă-o așa. Ție 5 părți, celuilalt 1. Mica sămânță o privea cu ochii larg deschiși pe creatura care spunea lucruri atât de ciudate. Ce rostea era atât de diferit de ce i-a învățat lotusul mare pe lacul magic. De data aceasta aș aminti și mai repede despre cele 3 comori, deoarece micuța noastră nu intenționa deloc să rămână în lumea obscură și să trăiască conform regulilor acesteia. În aceeași clipă, steaua strălucitoare, adevăr, o înconjură cu un voal de protecție și o împinse cu putere în sus. Semincioara reușise doar să citească inscripția de pe spatele broaștei. Minciuna. Câteva clipe mai târziu, călătoarea noastră a ajuns în lumea posomorâtă, unde își putea mișca deja toate cele 6 petale. Da, acum au devenit de 3 ori mai multe. Cu fiecare mică victorie, semincioara creștea și se făcea tot mai puternică. Prin apa semitransparentă puteau fi văzute razele soarelui, dar încercările nu se sfârșeau aici. În depărtare, apăru un vierme dezgustător, care arăta ca un șarpe gras. Acesta se târa încet, examinându-l cu atenție pe micul lotus, de parcă vroia să afle unde este punctul slab al acestuia. Viermele era mai viclean decât locuitorii lumii întunericului absolut și ai lumii obscure, deși mult mai slab. Avea o voce moale și lingușitoare. Ești norocos, lotusule mic. Acum poți să te numești așa. Lumea noastră este foarte liniștită, nu există vânt și nici apa nu e prea întunecată. Avem reguli simple și plăcute. În primul rând, dacă nu vrei să faci nimic, nici nu trebuie. Nu trebuie să înveți sau să depui vreun efort, poți să ocolești orice dificultate. În al doilea rând, nu avem nevoie de prieteni, altfel vom fi nevoiți să le suportăm dispoziția proastă și să-i ajutăm în situații dificile. În al treilea rând, dacă cineva îți spune ceva neplăcut, nu te abține. Spune-i și cele mai rele lucruri care îți vin în minte. Desigur, pare foarte tentat să trândăvești mereu și să nu depui nici efort, dar astfel nu poți să afli nimic interesant și nici să înveți ceva nou. Și pe deasupra să stai mereu singur este foarte plictisitor. Nu, am în mine totul ca să ies din această lume mohorâtă.
Micul lotus avea dreptate și cea de-a treia comoară era gata să-i vină în ajutor. Steaua toleranța creștea rapid în inima lui, până când l-a învăluit de jur împrejur cu o strălucire minunată și a început să-l ridice tot mai sus. Viermele pe nume Lenea se micșora rapid în dimensiuni până când a rămas undeva foarte departe. Razele soarelui deveneau tot mai orbitoare, iar apa tot mai cristalină. Lumina emanată de stea se stingea treptat, dar tânărul lotus nu mai avea nevoie de ajutor. A devenit mai rezistent acum și a obținut o tulpină viguroasă care se înălța cu fermitate. Lumea întunericului absolut, cea obscură și cea posomorâtă, a rămas cu mult în urmă. Lotusului îi era foarte ușor să traverseze lumea transparentă, pentru că soarele îl încălzea și îl sprijinea cu razele aurii. În câteva clipe a trecut și hotarul dintre apă și aer. Floarea de lotus, care mai ieri era doar un firicel de sămânță, își făcu apariția maestuoasă pe suprafața lacului magic. Bine ai venit acasă, rosti fericit lotusul cel mare. Era vocea blândă pe care firavul călător o auzea mereu pe parcursul încercărilor sale și a cărui sprijin invizibil îl simțea în permanență. Ai devenit splendid acum. Îi vei putea ajuta și pe alții cu puterea ta și îi vei bucura cu perfecțiunea frumuseții tale. Tânărul lotus și-a privit reflexia în apă și văzu o floare superbă cu petale transparente și strălucitoare. În jur se iveau tot mai mulți lotuși. Fiecare din ei trecuse cu brio călătoria și aduse pe lume frumusețea unică. Dacă te uiți mai atent, toți te privesc pe tine, cu mare speranță. Urmează-ți și tu calea cât mai bine.